ani până voi muri pentru el. Pentru mine familia înseamnă tot, tot, tot. Tu ce faci cu pe pentru el, pentru toți ei mei îmi sacrific toți ani până voi muri pentru el. Hai acolo, mă! Asta. Iau. De câte ori mi s-a întâmplat s-a plecat pur și s-a dat. Eu așa am câștigat când am avut eu, am dat, nu mi-a părut rău. De câte ori mi s-a întâmplat s-a plecat pur și s-a dat. Eu așa am fost mereu când am avut eu, am dat, nu mi-a părut rău. Pentru mine familia înseamnă tot, tot, tot. Tu ce mai scump pe pământ pentru ei, pentru toți ai mei îmi sacrific toți ani până voi muri pentru el. Pentru mine familia înseamnă tot, tot, tot. Tu ce mai scump pe pământ pentru el, pentru toți ei mei îmi sacrific toți ani până voi muri pentru el. Familia înseamnă tot, tot, tot. Tu ce faci cu pe pământ pentru ei, pentru toți ei mei îmi sacrific toți ani până voi muri pentru ei. Pentru mine familia înseamnă tot, tot, tot. Tu ce mai scump pe pământ pentru ei, pentru toți ei mei îmi sacrific toți ani până voi muri pentru ei. Să rămână mult. 2 minute pauză și urmează Puișor de la Mediaș, fratele lui Florin Cercel. De la ministru și pentru toată lumea să rămână 5 milioane. La noi Sfăjiname mai mișto. La noi ca nașol pe friptura cântăm doine de alea adevărate, că mai trăbulvi păi cât să avem. Hai Cătălin! Adonașulea! Adesea lumea prezentă! De la nașul pentru solitații, să le dea Dumnezeu sănătate. De la Zabar 50 euro. Pentru nașul. Pentru băiatul lui, pentru Armon, fratele tău. Pentru
pentru Stade și familia lui, pentru unchiul Radică, forța noastră, să rămână la familia lui, pentru Venescu, Traiele Cășave, Haile Seică, familia. Sebi și toată lumea prezentă. Da, cum spune strofa asta, pentru nașul, pentru copiii lui, să dea Dumnezeu sănătate și fericire. Au toată viața m-a alergat, special pentru Ana, pentru băiatul tău. Au și după mine ne-am umblat, mai Doamne, ca să-ajungă ai mai bine. Mai Doamne, ca să-ajungă mai bine. Eu nu m-am gândit la mine. Vai, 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 vai. De la nașul pentru Piti, cumnatul tău, omul cu cel mai mare caracter. Să vină și Piti cu aici lângă noi, să dea atenție la strofele astea adevărate. Rămâne un pic mai tare, băieți. Ia-ți. Au toată viața m-a alergat. O primire frumoasă. Bine a venit fără primire, cum spune frățelul meu. Continuăm piesa. Continuăm melodia la nașul. Să vedem și Pitica aici lângă noi, lângă nașul, lângă cumnatul, bineînțeles. Dar Dumnezeu sănătate, care rămâne mai în față și au toată viața m-a alergat. Au și după bani ne-am umblat. Mai Doamne, ca să fie la toți bine. Mai mama, să le fie la toți bine. Eu nu m-am gândit la mine. Ardă-vă focul de bani, ardă-vă focul de bani. Voi mi-ați mâncat, voi mi-ați mâncat ai mei. A, și saxofonul. Trăiască nașul și pentru toată lumea prezentă, pentru băiatul lui nașul, cu respect și pentru finii lui. Și pentru toți invitații, adesei lumea. De la Pitic 500, pentru cumnatul, pentru nașul mare, pentru copiii lui, pentru Venescu încă 500, pentru Mureș de la Constanța, pentru Calou, pentru Fanache, pentru Stave și familia lui și pentru toată lumea prezentă. Să rămână. Pentru cumătru Bălălău, șeful de la Băilești, regele Avel Bahtalou, Parnulia mără balara. Șuchilea mă ușta, vai, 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 vai. Dovla mar, dovla cala lovene. Mar, dovla cala lovene.
că halea vom roghe, mec de train mărășave. Trăiască nepoții mei, lumina ochilor mei, îmi dau viața pentru ei. Îmi dau viața pentru Aciviana. Să rămână, mergem acolo lângă scenă și care vor să ridicați cu respect. Pentru Verescu, pentru familiuța lui, să-i dea Dumnezeu sănătate și fericire. Programul ăsta original, o strofă frumoasă. Ia-ți! O, cine tată bun este, ia-i dăm la pentru copii chinuiește. Vai, da, da, la, vai, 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 vai. Au, cine tată bun este, oameni la pentru copii chinuiește. Da, vai, da, lume, vai, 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 Verescule, vai, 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 vai. Saca la ghileasă chi putere. Hai dreptul mari sa familie, cam de ghilaba numărul sufletul. Sunt prima oră ca tede, cam de mulțumim să ai lumea, că m-am cadea celul mai de ghilaba numărul sufletul sau stiluri, că cadea să sucar, na? Pentru copilaște de la Verescu, pentru viața lui, pentru inima lui. Pentru toți frații de-ai, Ginerică și Mireasa, cu mare respect. Cu mătru Radică și familia lui Devel Bahtalo Maropreal. Hai să le familie. Toți copiii lui. Pentru Mașoc cu mătru tău, Bebe cu mătru tău, toată masa asta frumoasă. Ministru, băieții lui, copiii lui, familia lui, Pitic, Hanamicu Pitic, toți copiii lui. Mureș de la Constanța, toți copiii lui să trăiască, să fie sănătoși. De la Verescu 10 milioane pentru toată lumea prezentă, cum se vede. Melodia asta cap-coadă. Într-o cuvânt pentru toată lumea prezentă, că nu pot să numeri pe toți. Pentru toți care au copii care simte melodia asta, frăților meu, așa cum o simțim și noi. Hai că m-au de ghilabă de ne sufletul ca de-a ghilit. Toată masa asta, familia lui frăților meu, să rămână cu respect. Ia strofa asta, ce sunt nevoișor. Dă consumitor mai în sus. Așa un pitic strofele astea de pe Irlanda. Au, cine tată bun este, pentru Zabar, number one, care a făcut treaba asta. Pentru copiii lui să rămână, pentru toată familia lui Zabar. Zabar a făcut deschiderea asta ca să facă oamenii mulțumiți, să cântăm la fiecare câte un program la masă, ca să se mulțumească și oamenii, că știți situația de afară. Să repede strofa asta. Au, cine tată bun este, de-vla pentru copii chinuiește. Da, vai, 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 vai. De la șeful nostru, atențiune! De la Radică pentru cei mai scump copii al lui, inginele lui, viața lui. Pentru Ginerică și Mireață, pentru nașul ministru, să rămână. Pentru cumătru Verescu, dulce caracter, să rămână, trăiască copilașii lui. Și pentru toată lumea prezentă, 300 de euro. Și pentru Pitic și Chilimbar, să rămână. Și nepotul preferat Zabar, ca știe să facă distracția. Escobar, păi mi-a spus el ceva de Escobar. Așa.